Hei, salut! Și azi nu știu ce voi face, dar cred că nu v-am speriat, dar Herobrine, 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 Herobrine. Și azi o să vă arăt ceva. Stați puțin. Pauză! Gata. Și priviți! Cred că am murit. Priviți cum am căzut de adevărate. Asta am făcut-o. Dar să vă spun ceva. Vedeți roșu, vedeți roșu, vedeți roșu. Și apoi mă vedeți? Mă vedeți? Mă vedeți? Dacă nu mă vedeți, gata. Știu că n-am făcut o glumă, dar auzi ce iubesc. Vă iubesc pe voi, că sunteți faini. Fain. Sunteți foarte faini și brățări. Brățări făcute de mine. Dar să vă spun că această aplicație se numește ceva, nu știu ce, dar o să postez ceva pe net sau pe YouTube sau o să facem noi ceva. Dar întotdeauna voi face videoclipuri cu lansator sau de acele filmulețe ca și cum ar fi, nu știu, ca și la Maxi, dar nu postez nimica pe net în afară de asta și ăla cu mine, cum cad eu și mă împiedic că sunt nebun. Priviți nebun. Gata, sunt nebun. Da, dacă sunt nebun. Și doar cam cred că atât pentru azi. Deci, pa!